Din inimă pentru inimi. O campanie a Inspectoratului General pentru Situații de Urgență. În data de 12 septembrie, 40 de angajați ai Inspectoratului General pentru Situații de Urgență și Inspectoratului pentru Situații de Urgență Dealul Spirii al municipiului București au donat sânge în cadrul campaniei de solidaritate socială Din inimă pentru inimi la sediul Inspectoratului pentru Situații de Urgență Dealul Spirii al municipiului București, unde a fost amplasat un centru mobil de recoltare sanguină. Alături de aceștia au fost și chestor principal de poliție Lucian Florin Guran, împuternicit adjunct al șefului Departamentului Ordine și Siguranță Publică din cadrul Ministerului Administrației și Internelor, precum și general-major Liviu Viorel Nemeș, prim adjunct al Inspectorului General al Inspectoratului General pentru Situații de Urgență. Tot în data de 12 septembrie, pompierilor militari arădeni, care au donat sânge românilor cu probleme de sănătate, li s-au alăturat și ministrul Administrației și Internelor, Constantin Traian-Icaș, împreună cu inspectorul general al Inspectoratului General pentru Situații de Urgență, colonel Marcel Sorin Lucaciu. În cadrul acestui proiect național, demarat la începutul lunii septembrie de Inspectoratul General pentru Situații de Urgență, până în prezent au răspuns acestui demers peste 1000 de angajați, urmând ca alți 1200 să doneze sânge semenilor aflați în suferință. Această acțiune este identificată în contextul Zilei Mondiale a Inimii, pentru care an de an peste 100 de țări manifestă interes și se înscrie în seria de activități menite să marcheze ziua de 13 septembrie, Ziua Pompierilor din România. Adresăm mulțumiri personalului Centrului de Transfuzie al municipiului București, precum și unităților de profil existente la nivel național pentru sprijinul și disponibilitatea acordate în demersul nostru.